povești, umor și doi băieți care, uneori, se cred deștepți. Doi și un sfat, podcastul tău preferat. Salutare, oameni buni! Mă bucur să fiu din nou în fața dumneavoastră, în același format relaxat cu care v-am obișnuit în ultima perioadă. Sunt multe de discutat, având în vedere tot ce se întâmplă în societate în perioada asta și mai ales la vârful politicii de la noi. S-a publicat proiectul de buget, s-a creat o rumoare în societate după publicarea acestui proiect, mai ales că ne așteaptă un an extrem de interesant din acest punct de vedere. Da, bine, e cale lungă până la aprobarea bugetului, știți foarte bine, discuțiile din coaliție continuă, iar așa cum a anunțat domnul Grindeanu, cel mai probabil o decizie luată de PSD dacă votează sau nu acest buget va fi luată abia la finalul săptămânii, deci cel mai devreme probabil vom avea un vot în Parlament pe buget săptămâna viitoare, dar noi putem discuta în acest timp și cu siguranță avem o sumedenie de subiecte pe ordinea de zi dintre cele mai diverse. Mă bucur mult că astăzi mă însoțește colegul și prietenul Mihai Bălan. Mihai, te salut, bine ai revenit la noi. Te salut, Cătălin, și îți mulțumesc mult pentru invitație. Bun, înainte de buget, cred că e important să vorbim de ceva ce ne doare foarte tare pe toți. E adevărat, contextul e extrem de larg, dacă ne gândim așa, se discută la un nivel foarte înalt și aici are legătură cu acest război din Orientul Mijlociu, cu blocajul din strâmtoarea Ormuz, lucruri pe care poate doar noi le analizăm și le studiem ca jurnaliști. Omul de rând se uită la pompă, la ce arată pompa, la prețul de la pompă. Prețul la pompă se apropie de 9 lei per litru și vreau să te întreb, că a fost discuție, a avut o ieșire conjudețeanul nostru, domnul Bogdan Ivan, ministrul energiei, la un moment dat în care ne-a asigurat că nu crește, n-ajunge prețul la 10 lei, după aia a mai ieșit odată și a zis, s-ar putea să ajungă la 10 lei, nu știm sigur, dar vreau să te întreb dacă are ministrul energiei pârghile necesare pentru a interveni, e bine să intervină și dacă e o discuție reală și aplicabilă, să spunem așa, scăderea de TVA sau a accizei pentru a genera o reducere a prețului. Am văzut că cei de la AUR au venit cu propunerea. Bun. Din start trebuie să spunem două lucruri ca să înțeleagă telespectatorii. Unu, prețul combustibilului, prețul benzinei, a motorinei, este cât vrea statul să fie. Deci nu prețul barilului de petrol influențează în cea mai mare măsură ceea ce plătim noi la pompă, ci statul pe teritoriul căruia se vinde litru de benzină sau de motorină, în speță statul român, pentru că mai mult de jumătate din ceea ce plătim noi la pompă înseamnă taxe și accize care se duc la bugetul de stat. Al doilea lucru foarte important, nu neapărat ca să-l scuz sau să-i dau circumstanțe atenuante lui Bogdan Ivan, nu ministrul energiei decide ce și cum, el poate propune cel mult anumite măsuri. Ministrul de Finanțe, evident supervizat de primul ministru, dar ministrul de Finanțe va decide dacă se produce vreo modificare în cuantumul taxelor și implicit în prețul final al benzinei și a motorinei. Ceea ce face ministrul energiei, ceea ce face Bogdan Ivan este să vină cu scenarii de lucru. Așa, ca și o glumă, nu este foarte clar câte sunt, 5 sau 3, că el a zis că are 5 scenarii. Șeful lui direct pe linie de partid, Sorin Grindeanu, a zis că Bogdan a venit cu 3 scenarii. În momentul în care, evident, jurnaliștii în secunda 2 l-au întrebat pe Grindeanu, dar zicea Bogdan Ivan că sunt 5. Nu e important câte sunt, e importantă soluția pe care o găsim. Că cam dai seama cât îl interesează pe Grindeanu. Da, sunt convins că
Bogdan Ivan muncește și că are într-adevăr 5 scenarii și că Grindeanu a greșit. Dar, într-adevăr, soluția este cea importantă. Până la urmă, pixul și cifrele sunt la oficialii statului român. Să nu uităm, și asta este un lucru din nou foarte important, probabil al treilea aspect important de la care pleacă discuția noastră, acciza la debutul anului 2026 pe combustibil a fost mărită din nou, pentru ca statul român să încaseze un procent și mai mare din prețul benzinei și a motorinei și suntem în situația în care aproximativ 6 lei din acei aproape 9 lei pe care îi plătim cu toții la pompă se duc în buzunarul statului român. Este practic rezervorul, robinetul de alimentare zilnic al bugetului statului. Nu este o situație particulară doar pentru România, toate țările fac la fel. Toate țările au în coșul care compun prețul combustibilului 1% de taxe. Este adevărat că, de exemplu, în Bulgaria, taxele și accizele pe prețul combustibilului sunt undeva aproape la jumătate față de ceea ce percepe statul român, de aceea și diferența de preț care depășește 1 leu față de România, Bulgaria față de România, în interiorul aceleiași Uniuni Europene, deci există anomalii din punct de vedere aplicarea fiscalității. Putem să spunem că statul român este lacom, este foarte lacom, având un procent atât de ridicat de taxe și de aici începem să discutăm. Da, oficialii noștri pot rezolva situația mâine dacă vor. Bun, îți garantează scăderea prețului din punctul tău de vedere, că noi ne-am mai confruntat cu o situație de genul ăsta. Bine, atunci, cred că ai văzut și tu analiza făcută de Iancu Guda, care vorbea despre acea profeție care tinde să se auto-împlinească, adică să se creeze o psihoză privind creșterea necontrolată a prețului la pompă și lucrul ăsta chiar să se întâmple din cauza creșterii consumului efectiv la pompe, adică lumea să intre într-o panică de asta generalizată și să înceapă să cumpere benzină și motorină de la pompe în cantități foarte mari, de frică să nu crească prețul și tocmai asta generând ulterior o creștere a prețului. Știm că am trecut prin asta în urmă cu câțiva ani. Eu nu sunt de acord absolut deloc cu această ipoteză. Și o să și explic de ce nu sunt de acord. În primul rând pentru că 80-90% din consumul de combustibil se întâmplă pe linia de business, adică tot ce înseamnă transportatori, firme, industrie și așa mai departe. Din punct de vedere al consumului casnic, practic este nesemnificativ în raport cu ce se întâmplă pe partea de business, unde să stocheze și cât se poate cumpăra consumatorii casnici din punct de vedere aprovizionare cu combustibil. Bun, ne facem cu toții plinul, este un vârf de consum de 2-3 zile, am alimentat cei 50-60 de litri de combustibil și ce facem? Cumpărăm canistre, cumpărăm butoaie? Sincer, mă îndoiesc că se va întâmpla așa ceva, deci nu cred că o să crească consumul pe fond de panică în sensul de a afecta sau a modifica drastic cifrele pe partea de consum. Pe de altă parte, este normal să se întâmple o speculă. Adică, hai să o spunem pe cea dreaptă, este și interesul statului, este și interesul firmelor producătoare și distribuitoare de combustibil să crească prețul. Statul nu va scădea taxele decât strâns cu ușa foarte tare, pentru că cu cât crește mai mult prețul, cu atât încasează mai mult la bugetul de stat. La fel firmele, în momentul în care există o cerere foarte mare, și aici auzisem ieri un politician într-un studio de televiziune care a spus că mie miroase a specul, ar trebui să-și facă instituțiile statului treaba, că până la urmă
în momentul actual se comercializează stocuri deja existente, stocuri deja cumpărate la prețul acela mic, dinainte de a izbucni războiul din Iran, care se vând acum la suprapreț. Deci ăsta este adevărul până la urmă. Și atunci și lor le convine să crească prețul pe fondul temerilor, pe fondul cererii mai mari, pentru că fac un profit mai mare. Și aici, din nou, ne întrebăm, ca și în alte situații care place să dau acest exemplu de scumpire a tarifelor la facturile de energie electrică, ce face Consiliul Concurenței. Pentru că toate aceste lucruri nu au un fundament real, nu au un cost de producție care să fie afectat. Este o speculă, se întâmplă din pix, din facturare, să zic așa, și la fel cum a fost cazul scumpirilor de pe facturile de energie, unde s-au scumpit peste noapte cu 60-100% și a câștigat toată lumea, și statul, și firmele, și furnizorii, și mai departe, mai puțin consumatorii, exact același lucru se întâmplă și acum. Câștigă statul mai mult, câștigă vânzătorii de combustibil mai mult, noi care suntem cei de la pompă pierdem pentru că cineva nu-și face treaba. Da, e clar că în momentul de față, așa cum spuneai și tu, asistăm la o speculă, dar ziceam mai devreme, îți garantează scăderea taxelor propusă de cei de la ori. Bine, eu propun că sunt în opoziție. Cei de la putere nici nu cred că se gândesc la a scădea taxele, mai ales în contextul deficitului bugetar și a bugetului și așa extrem de greu de încropit, după cum ne spun ei. Și crezi în posibilitatea asta pentru că data trecută s-a optat pentru acea, cum să zic, compensație, plafonare, nu știu ce a fost atunci aia Da, cu o 50 compensare de 50 de bani pe litru, suportată jumătate de stat și de furnizori. De furnizori, da. Crezi că e posibil să se întâmple chestia asta în contextul economic în care ne aflăm noi acum? Adică să vină statul să zică, bă, dacă crește prețul peste 10 lei, reducem taxele, nu știu, am văzut analiza domnului Guda, cu 33%. Nu cred, evident că nu cred, pentru că instituțiile statului nu au niciun interes să-și facă treaba. Nu au niciun interes decât în momentul în care, și nu instig, dar e posibil să se întâmple, decât în momentul în care vor ieși oameni în stradă. În momentul în care vor ieși oameni în stradă și cei din aparatul de stat își vor simți amenințate pozițiile, atunci probabil că vor începe să-și facă treaba. Dar atâta timp cât nu se întâmplă nimic, nu cred în varianta asta, pentru că, repet, nu există niciun interes, nici de morală, nici de voință proprie, nici de financiar, ca statul să potolească în vreun fel această creștere accelerată a prețurilor la pompă. Vreau să te întreb... Și atunci, eu dacă aș fi furnizor, iartă-mă că te întreb, eu dacă aș fi furnizor și n-aș avea spaima controalelor de la Consiliul Concurenței, de la Ministerul Finanțelor, care să vină pe mine să mă toace că de ce am scumpit din pix combustibilul cu, nu știu, 30 de bani pe lanțul de distribuție, aș face-o. Aș face-o pentru că mă ajută foarte mult să câștig eu, adică firma mea, grupul financiar, grupul de firme de care aparțin, să fac un profit cinstit și aș face-o, și dacă aș putea să o fac și mâine, aș face-o și mâine. Pentru că știu că nu mă controlează statul, că îi dau și lui cotă parte din chestiunea respectivă. Bun, până la urmă, treaba statului e să controleze lăcomia agenților economici. Nu există nici măcar cadru legal. Deci, în momentul actual în care noi vorbim, s-au plafonat prețuri în Ungaria și în Croația și acolo există un cadru legal prin care statul se intervine asupra prețului. Da? Că e bună, că e rea măsură, există un cadru legal. La noi nu există niciun cadru legal. Dacă eu, ca și furnizor de benzină și motorină, vreau să vând de astăzi cu 10 lei, vând cu 10 lei. Nu poate nimeni să facă nimic în momentul actual. Am înțeles. Bun, dacă tot ajungem, mai dați și exemplu Ungariei, Ungaria care a plafonat prețul la combustibil data trecută, pe o perioadă destul de lungă de timp. Noi am plafonat prețul la energie electrică și la gaze și
acest lucru a generat, cred că, jumătate din gaura de la buget, din câte am înțeles. Vreau să te întreb ce părere ai despre noua plafonare anunțată de ministrul Bogdan Ivan, de această dată doar la gaz, la prețul la gaz, și te întreb complementar dacă plafonările în general sunt măsuri benefice și exact ce ziceam mai devreme, data trecută, toată plafonarea asta pe care a făcut-o guvernul a generat o gaură imensă în bugetul de stat. Pentru că banii Și exact tot la fel trebuiau va face plătiți. și acum. Același lucru se va întâmpla și acum. N-are cum să difere. Deci în anul ăsta pe care, nu, un an ne-a zis domnul Ivan, nu? Da, n-are cum să difere. Adică este o măsură populistă, ridicol de populistă, pe care oamenii, nu știu, electoratul, da? Că ei se referă în termenul ăsta, electoratul, pentru că pe ei interesează ce zice sau ce vrea electoratul. Oamenii și-o doresc pentru că este normal ca un consumator casnic, un muritor de rând, să-și dorească să nu plătească mai mult în următoarea iarnă. Și dacă se poate și în următoarea iarnă și dacă se poate și în următoarea iarnă. Este foarte greu să-l convingi pe românul de rând că este necesară măsura liberalizării pieței. În momentul în care faci un sondaj pe această temă, este absolut natural să-ți răspundă 80% în momentul actual că este bună plafonarea. Da, plafonarea este bună pentru buzunarul meu și buzunarul tău și al lui Popescu și al lui Georgescu, care încălzesc apartamentul și casa cu centrală pe gaz sau, folosesc combustibil gazos, dar asta nu înseamnă că este o măsură sănătoasă pe termen mediu și lung sau care, nu știu, poate să aducă orice fel de beneficiu, în afară de beneficii imediat pentru buzunarul meu în următoarele 9 luni sau 12 luni. Ce se întâmplă în momentul în care faci plafonarea asta? Tu plătești o subvenție universală, tu fiind statul fiind noi, adică noi cu toții din buzunarele noastre, plătim o subvenție universală, care în primul rând nu este corectă. Nu există o diferențiere între consumatorul vulnerabil și milionarul care are viră în Pipera sau în buricul Bucureștiului. Practic, indiferent de nivelul veniturilor, subvenția se adresează tuturor celor care locuiesc în România, ceea ce din punctul meu de vedere nu este normal. Doi la mână, în momentul în care tu faci plafonare pe partea de casnic, nu rezolvi decât o parte din problemă, pentru că prețul real al gazului oricum se duce în partea de industrial, de non-casnic. Da? Și atunci firmele, producătorii și așa mai departe vor plăti prețul pieței. În momentul în care prețul pieței crește, din mai multe cauze, una fiind poate marginal și plafonarea asta, că trebuie să scoată pârle alea pe altă parte furnizorii, automat crește costul produselor care sunt fabricate, distribuite cu ajutorul consumului de energie din combustibil gazos. Deci, pe românește, inflație, da? Deci cu toții o să plătim această inflație pentru că o să crească prețurile la alimente, la băuturi, la, nu știu, la absolut orice care se produce cu gaz. 3 la mână. În momentul în care tu faci o plafonare, concurența nu mai este stimulată. Deja intrăm în principii de, nu știu, manual de economie politică, dar asta e foarte important. Pentru că furnizorii nu mai sunt interesați să facă oferte bune, furnizorii nu mai sunt interesați să caute pe piața de angro cantități de gaze la prețuri mici, pentru că oricum le vând la prețul acesta și oricum își încasează subvenția de la stat, adică din buzunarele noastre. Ne vom trezi. Bun, o să spună domnul Bogdan Ivan sau o să spună politicienii că e o situație de criză, e o situație de război și că există o justificare a acestei plafonări, care, o spun din nou, trebuia să se întâmple undeva prin 2014. Da? Deci poate că dacă se întâmpla liberalizarea în 2014, în momentul ăsta aveam niște oferte la gaz și la electricitate foarte bune, senzaționale, la fel cum sunt pe piața de telecomunicații unde s-a făcut liberalizarea la timp.
Dar nu s-a întâmplat acest lucru, an de an s-a amânat din diverse motive. Și când s-a întâmplat așa timid pe jumătate, s-a revenit la plafonare, că au fost motive și suntem din nou cu prețul plafonat. Da, o să mai trecem încă o iarnă la nivelul acesta de preț la gaze, care nu știm dacă este cel real. Umbla vorba în târg înainte de prelungirea plafonării că prețul real la gaz este mai mic decât ce facturează E.ON și Engie și așa mai departe pentru consumul nostru casnic. Deci, practic, până acum vreo 2 săptămâni, noi plăteam un preț peste realul pieței, da? Și toată lumea era entuziasmată că în momentul în care se va liberaliza piața o să fie prețurile mai mici sau în cel mai rău caz nu o să crească. A intervenit acest context, ne am întâlnit în primăvara anului viitor și am discutat de ce am avut și ce am pierdut, dar o să pierdem multe miliarde de euro, cum s-a întâmplat și pe vremea fostului guvern. Funcționează liberalizarea pieței dacă statul e implicat în piață? Da, statul este implicat și în piața de electricitate. Da, Păi aia zic și pare că nu merg lucrurile așa cum trebuie. Adică oamenii sunt pe bună dreptate, din punct de vedere, extrem de supărați pe faptul că facturile s-au dublat la energie electrică, odată ce am intrat pe piața liberă și a expirat plafonarea, dar în același timp statul e implicat aproape în totalitate în piață. Da, statul controlează, deține undeva peste 70%, între 70 și 80% în mod real de tot ce înseamnă piață de energie în România. Deci ăsta este adevărul. Dincolo de toate poveștile, statul este pe poziție dominantă. Și atunci statul face ce vrea. În România statul face ce vrea, fixează prețuri. În cazul electricității, statul a definit prețul pieței scumpind cu 60% pe oferta hidroelectrică, care este firmă de stat, cu o săptămână înainte de expirarea plafonării, absolut nejustificat din punctul meu de vedere, generând un val de scumpiri de 100% la ceilalți actori din piață. Privat sau parțial de stat sau așa mai departe, dar primul care au scumpit au fost Hidroelectrica, firma de stat. Eu personal am întrebat toate instituțiile, inclusiv Consiliul Concurenței, care este motivul pentru care s-a scumpit peste noapte kilovatul la Hidroelectrica. Nici până în ziua de azi n-am primit un răspuns concret. Doar atâta, pentru că putem. Deci, același lucru se întâmplă și pe piața de gaze în momentul în care statul intervine. Domnul Bogdan Ivan a spus că intră pe piață la nivel de furnizor Romgazul, cu o ofertă similară cu Hidroelectrica pe piața de energie, dar dacă nu aduci ceva bun, dacă nu aduci un preț mai bun, dacă nu aduci o dinamică concurențială, sincer eu nu văd cu ce poate să ajute chestia asta. Bun. Eu stau să mă gândesc, dacă totuși statul, printr-o companie aflată în subordinea lui, intră pe piață pentru a genera concurență, n-ar trebui ca ceea ce oferă ei și prețul pe care îl oferă ei să fie în avantajul omului de rând, că până la urmă ăsta e interesul statului, nu? Să ne confere un anumit grad de confort. Nu. Interesul statului este să încaseze taxe cât mai mari din TVA și tot ceea ce înseamnă taxe adiacente pe consumul de energie. Nu este păi atunci e interesul de a oferi concurență un preț toxică, mai dacă bun. mă întreb pe mine, nu? Evident. Intervenția statului în piață. E o concurență toxică. Și mai mult decât atâta, formează cartel, care este un aspect sancționabil din punct de vedere legislația Consiliului Concurenței, însă se pare că Consiliul Concurenței are ochi doar pentru înțelegerile pe verticală sau orizontală din sectorul privat și mai puțin din sectorul de stat. Deci, în momentul în care o firmă de stat generează o înțelegere de tip cartel pe orizontală, adică toți actorii din piață scumpesc, modifică prețurile la unison dintr-o mișcare generată de o firmă de stat, Consiliul Concurenței se face că nu vede. Deci eu am cerut investigație pe Hidroelectrica și mi-au spus că ei n-au văzut nimic suspect, că au scumpit cu 60% și că ceilalți cu 100%. Am înțeles. Bun, hai că ajungem și la buget, că s-a publicat proiectul de buget. Proiectul prevede venituri totale de 391,7 miliarde de lei, în timp ce cheltuielile sunt estimate la
527,4 miliarde de lei și asta doar credite bugetare, iar Ministerul Finanțelor permite de asemenea și credite de angajament de 712,5 miliarde de lei, ceea ce reprezintă limita maximă a sumelor ce pot fi angajate pentru proiecte viitoare. Veniturile bugetare proiectate pentru anul 2026 reprezintă undeva la 36% din PIB, în timp ce cheltuielile reprezintă 42,3% din PIB. Deficitul e estimat undeva la 6%. Ministerele care vor primi cei mai mulți bani sunt în ordinea pe care o să o spun acum: Ministerul Muncii, Educației, Apărării, Transporturile, Internele, Agricultura, Dezvoltarea și Sănătate. Eu vreau să te întreb, o să discutăm, bineînțeles, și de faptul că suntem pe minus cu balanța, dacă îi putem spune așa, dar crezi că rezistă Ilie Bolojan după aprobarea bugetului, care cel mai probabil se va face săptămâna viitoare? Și vreau să te întreb complementar cum ți se pare gestul lui Sorin Grindeanu, informal, că a făcut el un sondaj pe rețelele de socializare. Am văzut o exprimare foarte interesantă la un canal de știri printre susținătorii domniei sale, dar eu, la ce am văzut pe pagina de Facebook a lui Sorin Grindeanu, oamenii ăia nu mai susținători nu sunt, hai să le spunem urmăritori. Domnul Grindeanu a făcut un sondaj prin care a întrebat lumea dacă îl mai ținem sau nu pe Bolo în funcție după buget. Bun, acum de ceva timp retorica PSD de a se comporta ca și cum ar fi în opoziție deja, nu știu, a ajuns o obișnuință pentru noi toți. Eu, sincer, nici nu mă mai uit la știri în momentul în care vine vorba că cineva de la PSD s-a supărat pe ceva din actul de guvernare. Și iese de la guvernare. Da, e deja o chestie ca nu știu, o placă din aia de vinil zgâriată care se tot repetă, se tot repetă, se tot repetă. Eu deja aud de câteva luni discursul PSD cum că Ilie Bolojan trebuie să plece. Ilie Bolojan spune că PSD-ul face gargară la televizor seara după decizii care au fost luate de comun acord în aceeași dimineață, decizii votate de către reprezentanții PSD cu care ei seara la televizor brusc nu mai sunt de acord și toarnă lături practic, pe toate lucrurile canalele. merg mai departe, adică dacă e să ne luăm. Nu, odată ce s-a convenit în coaliție, am discutat, s-a votat, mergem mai departe, măsurile merg, dar Da, deci, practic, cred că a devenit un subiect din ăsta obsolit, adică nu mai prezintă interes, zace acolo pe un raft și nu-l mai cumpără nimeni din punctul ăsta de vedere. Deci, cu tot respectul, partea asta de mai rămâne sau nu mai rămâne Ilie Bolojan la guvernare, nu cred că este un subiect care mai prezintă interes, pentru că, sincer, eu nu mai cred nimic din ceea ce văd la televizor ca nemulțumiri ale PSD, ca și războaie zilnice între PSD și USR, care se urăsc de moarte, dar funcționează în aceeași coaliție. USR ne explică despre PSD cât sunt de ticăloși, dar treaba merge în continuare. PSD ne explică despre USR cum că ar trebui să plece din guvern, dar treaba merge în continuare. Se vorbește despre userizarea PNL și că asta nu este în acord cu linia coaliției, dar treaba merge în continuare. Deci, sincer, nu cred că se va întâmpla mare lucru, pentru că în momentul actual nu prea își permit să iasă de la guvernare nici unii, nici alții. E clar că discuția legată de buget în plan tehnic e treabă de specialiști în domeniu, nu ne erijăm noi în mari specialiști, dar ideea centrală e că noi, la momentul actual, pe bugetul pe 2026, în continuare, producem mult mai puțin decât cheltuim. Acum, prima mea speranță este ca în
anul acesta să trecem de la acel PDF pe care nu-l citea nimeni, care nu era scris într-un format citibil din punct de vedere digital, era un simplu PDF, foarte multe discuții despre realitatea acelor cifre sau nu, în sensul în care, cel puțin până anul trecut, s-a spus peste tot că bugetul este făcut din pix și este făcut să fie și, în afară de intervențiile punctuale ale celor de la putere pentru anumite investiții, în rest totul se reface din pix. Eu sper că un lucru care să-l facă, sau sper să-l facă Ilie Bolojan, este să aducă aceste cifre, nu știu, mai aproape de realitate, mai aproape de ceea ce trebuie să se întâmple, să nu ne mai trezim din nou cu chestiuni de genul că a fost sau nu a fost real bugetul, că a fost cosmetizat din pix. Bun. Ideea e în felul următor. Am avea o discuție zilele trecute cu un fost primar legat de acest aspect. Iar la nivelul administrațiilor publice locale, dacă bugetul nu, pe românește, cum se zice la noi, nu pușcă, deci pe primari și pe consiliile locale mănâncă autoritățile statului, adică prefectura, curtea de conturi, te mănâncă de viu dacă nu faci un buget realist. Exact. La nivelul guvernului nu există nicio instituție de control, adică exact cum ai spus și tu, sunt specialiști cu date care vin și ne spun că în perioada lui Ciolacu și a lui Ciucă, bugetul a fost umflat cu pompa, adică veniturile au fost umflate artificial și nerealist, iar cheltuielile au fost subapreciate. Să nu ne amintim de declarația domnului Boloș că unde îl durea pe Marcel Ciolacu de deficitul bugetar. Este o declarație care întărește această realitate, că toate cifrele erau cosmetizate sau rectificate după nevoi către finalul anului. Deci, până la urmă, așa am funcționat, într-o imensă minciună contabilă din 1990 până acum. Practic, acele cifre, acel PDF cu cifrele care, probabil din acest motiv, nu se puteau descărca, prelucra și cuantifica în mediul digital, nu aveau nicio tangență cu realitatea, ci erau cel mult orientative. Și, cum ai zis tu, nu există nimeni care să controleze, să-i sancționeze. Consider că acum o să fie, când o să ne audă lumea, o să fie mulți ochi dați peste cap. Dar e un act de trădare asta? Este un act de nesimțire, din punctul meu de vedere, pentru că așa s-au obișnuit politicieni. Pe principiu, las că merge și așa. Pentru mine e absolut incredibil faptul că la nivelul cel mai înalt în statul român, un buget se poate face așa, cum stăm noi acum și povestim. Adică ne imaginăm, câți bani o să încasăm de la nu știu unde. Păi pune acolo. Să fie. Pune acolo, să ia fișa de anul trecut, hai că ne imaginăm cam pe acolo, acolo trebuie pe acolo, ăla ministrul ăla dracului nu merită nimic, tai 5%, deci cred că așa, la o șoetă se face chestia respectivă și mai vedem în septembrie la rectificare ce mai. Da. Bun, hai că vreau să vorbim și de chestii legate de sondaje, că a apărut un sondaj de la INSCOP foarte interesant. În primul rând vreau să vorbim de partea de încredere și notorietate a personalităților politice. Pe primul loc se situează președintele AUR, George Simion, cu un grad de încredere de 34%, pe locul 2 cu 27,6% președintele Nicușor Dan, pe locul 3 cu 25,1% Ilie Bolojan, pe locul 4, ține-te bine, pe locul 4 cu 20,9% părintele supărat Victor Ponta, pe locul 5 Ciprian Ciucu cu 15,7%, pe locul 6 Dominic Fritz cu 14,9%, pe locul 7 Sorin Grindeanu cu 12% și pe locul 8 domnul Dungaciu cu 7,8%, de menționat că domnul Dungaciu are și un grad de notorietate extrem de scăzut, adică lumea nu prea știe cine este, la fel și în cazul domnului Fritz și în cazul domnului Ciucu.
primii 4 pe care am amintit au grade de notorietate extrem de ridicate, adică spre 100%, iar domnul Grindeanu are un grad de notorietate de undeva de 82,7%. Ce părere ai de sondajul ăsta? Nu știu dacă e neapărat relevant, dar e cumva o bornă pentru momentul în care ne aflăm acum, unul deloc liniștit în societate. Pot să încep cu o glumă să atrag hate-ul unui anumit segment de electorat. Domnul Călin Georgescu are 100%, nu? El e Încredere medalia de sau aur din notorietate? stat. Da, mă rog. Hai să Încredere încheiem sau paranteza. notorietate? Exact. Bun. Din punct de vedere încredere, ce a fost strident pentru urechea mea a fost performanța negativă a celor de la PSD în a-și alege un lider, un șef de partid atât de puțin simpatic, atât de puțin apreciat. Păi 12% e puțin. Pentru cel mai mare partid din România e puțin. Nu știu, am stat de vorbă și cu membrii PSD în ultimele săptămâni și n-au reușit să-mi dea o explicație cum acest partid unitar în decizie, cu disciplină de vot, a reușit să treacă de la un lider catastrofal, Marcel Ciolacu, la unul care nu produce nimic din punct de vedere simpatii ale electoratului, respectiv Sorin Grindeanu. Nimeni nu înțelege de ce sau care sunt motivele pentru care Sorin Grindeanu a devenit cel mai important om din cel mai important partid, putem să spunem, de după Revoluție, că asta este realitatea, că ne place, că nu ne place. Nu există niciun viitor în direcția respectivă, nu există nici o șansă, inclusiv din punctul lor de vedere a membrilor PSD, ca Sorin Grindeanu să devină simpatic. Și aici închid comentariul despre Sorin Grindeanu. Nu știu. Eu voi urmări cu interes cariera lui Sorin Grindeanu în fruntea PSD-ului, dar sincer nu văd nici eu cum să crească. În ceea ce îl privește pe George Simion, nu știu dacă încrederea măsurată pe George Simion este încrederea acordată personajului George Simion, cât este această refulare antisistem, cât este intenția de vot pentru AUR și calitatea de încă președinte a AUR a lui George Simion. Pentru că dacă George Simion nu ar mai fi președintele AUR, mă îndoiesc că el ar trece de 10% încredere în același sondaj măsurat. Deci, practic, acolo este vorba de o legătură între George Simion și partidul pe care reprezintă, respectiv curentul antisistem, suveranist și așa mai departe. Deci acolo nu cred că este o încredere, un nivel de încredere real, o încredere arătată omului George Simion, ci acestei conjuncturi politice. În ceea ce îl privește pe Nicușor Dan, este destul de redus nivelul de încredere din punctul meu de vedere. Adică mă așteptam, sau nu că mă așteptam, cred că era normal, este normal să fi pierdut mai puțin în acest scurt timp de când este președinte, însă el și-a decepționat profund susținătorii în tot ceea ce a realizat până acum și nu a făcut absolut nimic din punctul meu de vedere ca să îmbunătățească percepția publică despre domnia sa până în acest moment. În ceea ce îl privește pe... Bun, Ilie Bolojan este prim-ministru, el este acolo în bătaia puștii, nu pot să comentez. E mare din punctul de vedere procentul Ilie Bolojan, având în vedere măsurile nepopulare asumate de el în spațiu public în ultimele luni? Eu zic că e corect.
Deci, din punct de vedere a omului care este în bătaia puștii, eu cred că acel procent de încredere este unul corect. Este normal să fie atacat din toate direcțiile și e ok, adică nici nu... Dacă era peste Nicușor Dan, atunci da, era deja Highlander vorba aia, dar e corect. E aproape acum, hai să fim serioși, 2%. E aproape, e aproape. Putea să fie și mai jos, având în vedere cât îl înjură lumea, putea să fie și mai jos. Deci e acolo, e corect, e unde trebuie. Victor Apare Ponta, Victor Ponta pe 4. mă uimește, sincer. Acum nu știu dacă acest sondaj a avut sau are legătură cu scandalul venirii fiicei sale din Păi stai să din vedem că să mă uit Qatar pe sau perioadă. nu. Perioada e, dacă nu mă înșel, între 2 martie și 5 sau ceva de genul. 2-5 Bun, martie. ok. Deci cred că a prins un pic Da. din perioada respectivă, pentru că automat cu scandalul respectiv cu fiica domnului Ponta, oarecum domnul Ponta a prins niște simpatii prin rândul părinților și eu am spus că și aș fi sunat și eu dacă eram în locul domnului Ponta să-i găsesc copilului meu un loc în avion, deci cred că e un pic umflat nivelul de încredere cu acest scandal, că altfel nu îl văd pe Ponta chiar acolo lângă Bolojan. Uite, aproape 21% încredere în Victor Ponta. Eu stau să mă gândesc, bine, e un termen așa generalist, dar eu stau să mă gândesc ce înseamnă pentru oameni ideea asta de a avea încredere într-un om politic. Adică tu la ce te gândești? Nu știu, dacă primești întrebarea asta, în cine aveți cea mai mare încredere și ți se dă o listă, că așa funcționează sondajele, adică foarte multă încredere, destul de multă. Depinde foarte mult și de nivelul de cunoștințe politice și de experiență politică a respondentului. Pentru că dacă pe mine cineva mă întreba acum 10 ani ce nivel de încredere sau câtă încredere am în Nicușor Dan, era undeva la nivelul 11 din 10, da? Dacă mă întreabă acum, după 10 ani de făcut politică, comentat politică, băga bățul prin gard și așa mai departe, ce încredere am în Nicușor Dan este undeva la, nu știu, 1,5 din 10, ca să nu-i dau 1. Dar, deci, vezi, practic, în măsura în care ești mai mult sau mai puțin inocent în ale politicii, răspunzi emoțional la aceste... Răspunzi ca intenție de vot. Da? Deci, este ca și cum ne-am decide între Nicușor Dan și George Simion pe cine votăm. Te duci emoțional la vot că ăla e rău mai mare și te duci să votezi rău mai mic. Și atunci, practic, și răspunsul la întrebarea asta, în cine aveți încredere, în X, Y, Z, e pe parte emoțională, e pe parte de simpatie, adică presupun că 90 și ceva la sută dintre cei care răspund la această întrebare sunt neștiutori în ale politicii și atunci, practic, e vorba de o corelare cu notorietate, cu gradul de notorietate, cu felul în care le răsună ultima experiență din punct de vedere vizionat știri sau anumite măsuri politice care le-a luat personajul respectiv și ei au auzit la televizor sau în altă parte de acea măsură. La fel votul sau, mă rog, încrederea acordată poate să fie săptămâna asta pozitivă, săptămâna viitoare negativă, că ne răzgândim foarte ușor, că brusc nu ne mai este simpatic. Presupun că și domnul Sărin Grindeanu, dacă îi se măsura încrederea înainte să scoată Rolex-ul de la mână în fața conferinței de presă, avea cu 5% mai mare încrederea acum. Asta este o glumă, bineînțeles. Acum are Eu o cred că încredere trebuia să-i o măsoare rușinoasă. înainte să fie premier prima dată. Exact.
Eu cred că Sorin Grindeanu, din punct de vedere politic, a murit atunci, în 2017. Asta este și părerea mea, dar uite că membrii Partidului Social Democrat au fost de cu tot o altă părere și i-au acordat încredere, vorba aia, totală, adică a avut 90% voturi din punct de vedere alegerea lui ca președinte, deci Și niciun contracandidat tipic și pentru noi. niciun contracandidat, deci practic noi suntem ăia habarniști dacă ne luăm după votul respectiv și PSD-ul va avea un viitor mai bun cu Sorin Grindeanu președinte, lucru pe care nici măcar actualele cifre din punct de vedere sondaje nu prea le arată. Poate știu ei ceva ce noi nu știm. Revenind la cifre, același sondaj spune în felul următor: dacă duminica viitoare ar avea loc alegeri parlamentare, 38% dintre respondenți susțin că vor vota cu AUR. Formațiunea nu mai e pe trend ascendent, ci în contră pierde câteva procente față de sondajele anterioare. Noi am mai discutat, AUR era peste 40% în urmă cu ceva vreme, coboară sub pragul de 40, ajungând la 38. După AUR, cei mai mulți români ar vota cu PSD, 19,2%, PNL 14,5% și USR 11,4%, celelalte partide politice sub pragul de 5%, inclusiv UDMR. Bine, la UDMR tot timpul erau în jur de 5%, în fine, oricum e și marja de eroare. Ceea ce este interesant de discutat este faptul că se pare că AUR, ca și partid popular de opoziție, a atins acel moment în care liderul își pierde farmecul sau își pierde vocea. A atins apogeul într-un moment nepotrivit? Probabil că, nu știu dacă este nepotrivit, cred că este natural. Adică ne îndreptăm către jumătatea ciclului electoral și lucrurile astea s-au mai întâmplat. Nu se întâmplă prima dată acum. Adică am mai avut fenomene de genul PPDD cu Dan Diaconescu pe val. Chiar și USR. Chiar și USR la un moment dat. Lucrurile acestea sunt naturale, se întâmplă. Eu unul am observat că de câteva săptămâni, cel puțin pe anul acesta, George Simion a fost inexistent. Adică eu nu prea l-am văzut pe George Simion în prim plan sau cu ceva nou în 2026. Poate nu l-ai la follow. Cum? Poate nu l-ai la follow. Da, nu, dar nu vorbim doar de follow și de social media, vorbim de tot aparatul ăsta de comunicare agregat, adică până la urmă, în momentul actual, încă foarte mulți alegători își iau informațiile din televiziune, din talk show-uri. Există și acest format pe social media care, dincolo de postările personale, mai aduce creștere sau să rămâi acolo din punct de vedere electorat cu participare la tot felul de dezbateri sau podcasturi sau să vii cu idei noi, să ieși din pătrățel, să fii outside the box. Ori George Simion, eu îl simt ca inexistent în ultimele săptămâni. Acum gurile rele spun că se pregătește debarcarea și înlocuirea lui George Simion pentru că el și-ar fi atins maxim de potențial pe anumite jocuri și nu mai este folositor și de aici zic aceleași guri și apariția domnului Dungaciu ca și Nouă Speranță AUR. Care e aproape inexistent. Este inexistent pentru că nu are notorietate. Am zis că de obicei lucrurile astea de intenție de vot, de încredere, se corelează din punct de vedere analiză cu notorietatea.
Deci țin minte la un moment dat că era exemplu cu Dacian Cioloș, care avea o notorietate gen aproape cât marca Dacia de 97% și o intenție de vot de 3%. Deci, practic, acolo poți să tragi o analiză să faci o analiză că respectivul personaj politic este un cal mort. Și atunci, practic, nu poți să-l califici pe Dungaciu cu 7% încredere la o notorietate de sub 50% într-un fel sau altul, pentru că el încă nu există din punct de vedere notorietate politică. Da. Dar se pare că ceva se întâmplă la AUR și ori se va întâmpla acea erodare, cum a fost și pe PDD-ul și alte fenomene din politica românească, care va duce la posibila dispariție a curentului respectiv, a formațiunii politice, ori se pregătește o modificare de lider în interiorul acelui partid.